Bun găsit, dragii noștri, vă spunem din studioul Urpid Media, unde astăzi discutăm despre Facultatea de Științe Economice și Drept din cadrul Centrului Universitar Pitești, Politehnica București. Alături de mine este doamna decan Carmen Nenu. Sărut mâna, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Mulțumim pentru invitație! Cum aminteam mai devreme, avem o discuție despre ce înseamnă domeniile drept și științe ale economiei. Da. Facultatea noastră este o facultate destul de interesantă și care propune proaspăt absolvenților de liceu, dar nu numai, și absolvenților de studii de licență, pentru că avem și studii de masterat destul de interesante, propune o paletă largă de programe de studii, atât în domeniul economic cât și în domeniul drept și domeniul științelor administrative, în principal gestionând la nivelul de studii universitare de licență 7 programe de studii de licență. Punem accent pe programul de studii drept, unde marea majoritate a absolvenților de liceu doresc să studieze pentru că le creează diverse oportunități pe piața muncii și nu numai, le creează sau le deschide calea către un status social important, către o mobilitate extraordinară pe piața muncii și către o înțelegere mult mai profundă a realităților sociale în care trăim în ziua de astăzi. Mai mult decât atât, avem o altă componentă foarte importantă, cea economică, pentru că fără lege și fără legea fiscală sau regulile de contabilitate nu putem să funcționăm. Și nu numai domeniul economic are și o componentă importantă, aceea de management și de a învăța cum să ne administrăm propriile afaceri. Ne creează ghidul absolut necesar succesului în viața antreprenorială. Vorbim de viața antreprenorială și nu pot să nu vă întreb, vorbeam de programele de studii. Viitor pentru noua generație, oportunități educaționale și profesionale în cadrul Facultății de Științe Economice și Drept. Acestea mai reprezintă sau mai sunt un atu în dezvoltarea personală? Da. Și spunem cu certitudine că reprezintă un atu. Atât domeniul drept, cât și domeniul științe administrative și științe economice reprezintă un atu pentru viața profesională. Absolvenții noștri au deschise diverse oportunități pentru diverse ocupații, chiar în acest context al rebranduirii sau să zicem a regândirii ocupațiilor, pentru că este foarte important să înțelegem că cele mai multe ocupații vor dispărea, pentru că inteligența artificială își face prezența permanent. Dar pe lângă ocupațiile tradiționale vor apărea o altă paletă largă de ocupații în care cunoștințele din domeniul economic și cunoștințele din domeniul juridic vor fi prioritare atât pentru cei care își aleg să studieze poate tehnic la început, cât și pentru cei care sunt pasionați de științele sociale și umaniste. Da, răspunsul este categoric da, reprezintă în continuare oportunități și șanse pentru o dezvoltare profesională și personală impresionantă a absolvenților acestor programe de studii. Vorbeam de programele de studii, suntem într-o perioadă efervescentă cu activități care s-au întâmplat și se vor întâmpla. Aș vrea să mi amintiți din ce s-a întâmplat în cadrul Facultății de Științe Economice și Drept, ce putem să amintim astfel încât să le strânim interesul viitorilor studenți. Da. Suntem preocupați permanent de o viață dinamică a studenților noștri. Suntem preocupați de a da o dimensiune formării caracterelor lor, personalităților lor, de a-i face să se stimeze foarte bine și să aibă încredere că tot ceea ce își doresc poate să fie îndeplinit. În acest sens, avem preocupări permanente cu privire la diverse evenimente organizate în principal pentru ei, pentru studenți, dar și pentru viața noastră academică, astfel încât studenții noștri și absolvenții noștri să poată să simtă această apartenență la comunitatea academică.
Sesiunile de comunicări științifice studențești cu caracter internațional, la care participă foarte mulți studenții și din străinătate, sunt un moment de provocare, iar pe de altă parte de a da studenților posibilitatea să-și arate valoarea pe care o au în dezbateri, în studiul de cercetare științifică pe care îl fac și în analiza diverselor teme de interes general. Pentru că nu-i puțin lucru să știi cum anume trebuie să cercetezi, cum anume trebuie să interpretezi informațiile de care ai, la care ai acces prin intermediul internetului. Deci avem o astfel de conferință internațională anuală în care studenții noștri dezbat și pun pe masa comisiilor probleme interesante cu privire la drepturile omului, cu privire la chestiunile legate de management, chestiuni legate de economie în general, de politicile sociale. Avem, de asemenea, și o conferință internațională pentru cercetători, o conferință anuală, care are o temă foarte generoasă, istorie, cultură și cetățenie în Uniunea Europeană, pentru că suntem o universitate europeană și trebuie să ne simțim ca fiind parte a acestei familii europene. Iar cu prilejul acestei conferințe internaționale, unde avem participanți din o serie de țări, am apreciat că este foarte important să și recompensăm și să arătăm recunoaștere cercetătorilor de prin plan național, care contribuie în permanență la transmiterea unor informații și la promovarea imaginii facultății noastre. Astfel, în data de 17 mai, în deschiderea conferinței internaționale, a celei de-a 16-a ediție a conferinței Istorie, Cultură și Cetățenie, am organizat o ceremonie de decernare a titlului de doctor honoris causa domnului profesor universitar dr. emerit Alexandru Atanasiu, fost ministru al educației, fost ministru al muncii și cercetător de seamă în dreptul românesc și nu numai, care a ocupat poziții deosebit de importante și în legislativul european și în organele de cercetare și de lucru ale organizațiilor europene. Apreciem noi că acest moment a fost, pe de o parte, o recunoaștere a meritelor domnului profesor, dar, pe de altă parte, și un mod în a ne arăta cum trăim noi în viața economică, în viața academică și cum prețuim contribuția fiecăruia. Pe practic se leagă cele două, viața academică cu viața economică și, de ce nu, viața în dreptul muncii, că amintesc de domnul profesor emerit Atanasiu, care are o vastă experiență, ca să nu spunem o vastă activitate publicistică. Da, așa este. Și pentru că vorbeam de piața muncii și ați deschis această discuție, un alt eveniment foarte important pe care l-am organizat împreună cu partenerii noștri din mediul economico-social a fost Polifestul. Bineînțeles că nu este un eveniment singular, este organizat de Universitatea noastră de Științe și Tehnologie Politehnica București și s-a desfășurat în ambele centre universitare, atât la Centrul Universitar București cât și la Centrul Universitar Pitești, facultatea noastră fiind reprezentată în principal la Centrul Universitar Pitești, dar am avut reprezentanții și la București. Polifestul s-a dorit a fi o modalitate în care tinerii care sunt în momentul de față elevi de liceu să cunoască și să vadă că între învățământ și viața economică și socială există o întrepătrundere permanentă și că în această universitate, care este o universitate antreprenorială, clar, în această universitate vor găsi nu numai o furnizare de informații din partea cadrelor didactice, ci o împletire permanentă a practicii cu teoria, astfel încât să poată pe parcursul celor 3 sau 4 ani de studiu sau chiar pe parcursul studiilor universitare de masterat să fie beneficiari unor programe de internship, a unor stagii de practică care să le permită să dobândească cunoștințele și abilitățile necesare, astfel încât la terminarea facultății să-și găsească cu ușurință un loc de muncă nu doar bine plătit, ci un loc de muncă care să le aducă satisfacțiile profesionale pe care fiecare dintre ei
le urmărește. Am vorbit despre ce se întâmplă și ce pot găsi viitorii studenți în cadrul Facultății de Științe Economice și Drept din Centrul Universitar Pitești. Care sunt perspectivele facultății? Perspectivele facultății, zic că sunt încurajatoare pentru cei care vor să aleagă și să aleagă această facultate. Noi nu spunem că suntem mai buni decât ceilalți, noi spunem că suntem diferiți decât ceilalți, că noi reușim să ne ocupăm foarte mult de viața socială și culturală a studenților noștri, că suntem suficient de apropiați de ei astfel încât să ne pese despre fiecare student în parte. În consecință, evenimente foarte importante, precum înmatricularea bobocilor, deci nu numai deschiderea anului universitar, înmatricularea bobocilor, absolvirea celor care finalizează și examenul de licență sau examenul de disertație, să fie evenimente care să le marcheze într-un mod pozitiv viața, să fie amintiri deosebite în care trăirile ale lor și ale părinților să fie deopotrivă hrană pentru viitor. Deci ne propunem în luna octombrie să organizăm un eveniment impresionant pentru bobocii noștri, adică după ce se deschide anul universitar să le arătăm ce înseamnă viața în facultate, să îi primim cum se cuvine și să arătăm lor și celorlalți că contează fiecare student pentru noi. Festivitatea de înmatriculare va fi o chestiune destul de nouă pentru noi. Este cumva inspirată din sistemul de învățământ britanic, unde ei pun foarte mare preț pe astfel de acțiuni și credem noi că este un mijloc de a ne promova intențiile pe care le avem de a ne apropia foarte mult de studenți. Mai mult decât atât, vrem să fim într-o permanentă colaborare cu mediul preuniversitar și am încheiat un protocol cu Inspectoratul Școlar Județean în care am stabilit cu profesorii din domeniul științelor sociale și științelor economice o modalitate de colaborare care se va concretiza în crearea unui club de antreprenoriat și educație juridică, unde tinerii, atât elevii de liceu, în principal din anii terminali, cât și studenții noștri, pot dezbate diverse probleme, pot aborda aspecte importante care să ducă la îmbunătățirea întregii noastre activități. Adică noi vrem de la ei să fie cei care să ne arate încotro doresc ei să meargă învățământul superior. Pentru că până la urmă, învățământul superior este calea pentru o viață mai bună, pentru a trăi într-o societate mai bună și mai bine rânduită. Vorbeam despre viitorii specialiști în ceea ce privește științele economice și drept. Ce trebuie spus? Că viitorii studenți deja au acces la primul pas în ceea ce înseamnă admiterea în cadrul Centrului Universitar Pitești. Urmează următorii doi pași. Ce presupun aceștia? Pentru prima dată în cadrul Centrului Universitar Pitești am organizat o admitere anticipată care s-a adresat elevilor cu rezultate bune la liceu și care au putut să și pot în continuare până pe 22 iunie să facă înscrierea pe platforma noastră gestionată de către universitate. Au putut, în funcție de ierarhizarea acestor rezultate școlare, să ocupe un loc la buget. Deci admiterea anticipată se adresează elevilor de liceu care nu au finalizat încă, sunt în anul 4, nu au dat încă examenul de bacalaureat. Examenul de bacalaureat nu intră în calculul mediei finale a rezultatelor de concursului de admitere. Și aceștia pot încărca documentele pe platformă și după 22 iunie se va face selecția acestora. Încă o dată este o admitere pe baza rezultatelor școlare și nu o admitere pur și simplu. Dar acolo este foarte important de știut că primesc un punctaj impresionant și pentru activitățile de voluntariat, pentru participarea la diverse concursuri și olimpiade, adică pentru viața și extrașcolară, extracurriculară.
viață pe care și noi, cum v-am spus, suntem foarte preocupați să o dezvoltăm în cadrul Facultății de Științe Economice și Drept și nu numai în cadrul Centrului Universitar Pitești, pentru că suntem o comunitate academică cu 6 facultăți, nu doar o singură facultate aici la Centrul Universitar Pitești. Plus un colegiu non... Plus un colegiu, da, non-universitar, unde pot să se înscrie cei care nu finalizează studiile liceale cu examen de bacalaureat. Și pentru mai multe detalii vă stă la dispoziție platforma admitere.pub.ro, unde veți găsi informații care vă interesează în ceea ce privește programul de admitere și, bineînțeles, fazele admiterii. Nu trebuie omis nici faptul că probabil cea mai importantă fază după ce ați parcurs și cei doi pași, admiterea anticipată și admiterea propriu-zisă, vorbim despre înmatriculare. Vorbim despre înmatriculare, iar înmatriculările sunt în etape. Adică pentru cei care au ales admiterea anticipată și sunt declarați admiși, înmatricularea se face mai devreme decât pentru ceilalți și automat ca să se cunoască în permanență în ce măsură rămân locurile disponibile și care locuri vor fi scoase la concurs. Vom avea și o sesiune de toamnă de admitere pentru licență, nu numai o sesiune în aceasta anticipată care a început în martie și se termină pe 22 iunie, ci și cea din august-septembrie și, bineînțeles, cea clasică din iulie, după ce absolvenții de liceu își finalizează examenul de bacalaureat. Doamna decan Carmen-Nenu, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră în cadrul studioul UPID Media. Este doamna decan al Facultății de Științe Economice și Drept și, ca o ultimă idee, aș vrea să ne spuneți viitorii studenți de la Facultatea de Științe Economice și Drept ce surprize vor găsi în cadrul facultății? Vor găsi surprize importante referitoare la modul în care se vor derula cursurile, modul în care vor fi evaluați, modul în care vor avea acces la tehnologie și vor avea prilejul să participe la evenimente diverse, la tot felul de conferințe, de seminarii, de prezentări și, de asemenea, pot să spun că avem un parteneriat foarte important cu o asociație de copii care se numește Astăzi Elevi și Mâine Lideri, în care tema importantă de dezbatere este educația civică. Și vor găsi și astfel de evenimente chiar pe perioada vacanței, adică imediat după înmatriculare, la sfârșitul lunii iulie, chiar dacă ar trebui să spunem că intrăm în vacanță, viața în cadrul facultății va fi în continuare dinamică, să le creăm viitorilor noștri studenți posibilitatea de a înțelege ce înseamnă o viață studențească. Eu vreau să vă transmit un ultim mesaj. Voi să credeți că puteți să faceți absolut orice, să știți că dacă munciți și vă străduiți și vă utilizați resursele pentru a vă împlini visurile, acestea vor deveni realitate. Iar Facultatea de Științe Economice și Drept, prin colectivul de cadre didactice, are menirea doar să vă sprijine și să vă călăuzească în drumul spre succes. Vă mulțumim tare mult pentru prezența dumneavoastră. Nu pot să închei înainte de a vă sfătui că pentru actualitatea din Centrul Universitar Pitești al Universității Politehnica București puteți accesa site-ul www.upidmedia.ro, unde veți găsi cele mai importante evenimente care se desfășoară în Centrul Universitar Pitești.